Băieți și fete, numele meu este Marius, iar astăzi o să facem The Wolf Among Us. Am zis că o să facem această serie canal și chiar o să facem. Nu știu când vom continua, pentru că sunt 5 episoade, iar celelalte 4 costă. Pe primul jucam gratis, deci nu e bani, nu e bani. Restart episod. Noi de fapt, eu am mai jucat și off-camera de stații. This game will adapt to the choice you make. The story still will be how you play. Story-ul, cum te joci tu, el. Dacă decizi ca cineva să moară, jocul nu poate face nimic. Deci, tu faci tot. Uneori o să apară, de exemplu, regret, would you remember that? Va ține minte asta, deci, pe curând, să zic, prin viitor, îndepărtat, apropiat, o să te afecteze. Sau nu, depinde. Trebuie să faci totul. Tot ce am înțeles, money. Deci, da, jocul se bazează ca The Walking Dead. Care știi jocul, dacă vreți o să facem o serie cu el. În legătură cu Minecraft, am plictisit de ideea. Vreau să mă bazez pe jocul, adică să fim serios. Ăsta este un werewolf, un vârculac. Când se enervează, să vă uitați la dinții și ochii lui. Și acest Mr. Todd înjură. Big B, nu Big B. I am looking at a free food. Know what I mean? Go see a witch. Big B, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to... You're the one risking your entire family getting shipped off. Leave me irresponsible, Toad. Big B, please. Cum am zis, poate asta o să mă afecteze.
mai zic nimic. Mă enervează moșul ăsta. I didn't know anyone else was up there. Știu ce se întâmplă acolo sus, dar nu o să zic. Bine că faci cu mână. Shut up. Dad, the lights are shaking again. What did I say? You want the big bad wolf to take you away? No. Then get that fuck back inside. Acolo îl găsiți în Google Play ca TWAU, dacă vreți să-l luați. Cam are 1 GB, deci nu e mare problemă. Hai, nu o să investigăm direct. Bate. De ce să intrăm? E frumos. Adică o să intrăm. Da. Nu, e de la joc. God damn you! No, hey! You got something on your face. Fuck are you talking about, you stupid Yeah. Sânge. I'll fucking kill you! Alright, what's going on here? Așa faci. What the fucking do, huh? Get the fuck out of the way before you get the axe again. Last warning. If you keep on like this, I won't have but to put you down. Put me down? You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last time. This isn't last time. Am barat. That boy's gonna watch me kill you. Să nu. Acolo. Oh shit, am uitat de aia. Frate, eu dau în jos, dau în sus, dar nu merge. Ce trebuie să fac? S-a întâmplat de media ori asta, dar n-am putut să eu dau. Nu știu de ce nu merge. E o problemă. Și eu din screen-ul ăsta de căcat. Perfect. L-am liniștit. You should probably get. I'm not leaving until I get what's You're mine. not getting sick, bitch. I'll fucking put you in a pen. Shut up. Fucking. You broke my jaw, you bastard. And still. Fuck you. Shit. What the hell is going on?
Don't worry, you saw the best bits. More where that came from, girly. Not Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go. Are you alright? Thanks for asking. What's your name? Whatever you'd like it to be, handsome. Don't make this more difficult. Sorry, Sheriff. Wouldn't want to add any difficulty to your night. How was he hitting you? He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. I'll cover it, hon? I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster. Cut this fucker open and filled his belly full of earth and threw him in the fucking river. That's who the fuck I am, you bitch. Hey, what did I say about that word? Shit. Ok, bă, zici, frate, cam asta a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare și da,